Ziua de 24 iunie este cunoscută ca sărbătoarea Sânzienelor. E ziua când la timpul răsăritului soarele dansează și el cu bucurie pe cer. Sărbătoarea Sânzienelor este asociată cu lumina, cu focul și soarele, cu cerul și pământul, cu viața însăși. Semnificația acestei sărbători este una a iubirii, a fertilității și ideii de familie. De Sânziene se spune că și văzduhurile freamătă. De Sânziene are loc conectarea cu natura și cu viața. Legendele spun că sânzienele sunt niște fete foarte frumoase, care trăiesc prin păduri sau pe câmpii. Ele se prind în horă și dau puteri deosebite florilor și buruienelor, acestea devenind plante de leac bune la toate bolile. În popor se crede că în noaptea sânzienelor zânele zboară prin aer sau umblă pe pământ. Ele cântă și împart rod holdelor, femeilor căsătorite, înmulțesc păsările și animalele, tămăduiesc bolnavii, apără semănăturile de grindină. Numele sânziene se referă la 3 elemente strâns legate între ele. Primul se referă la zânele bune, zâne extrem de harnice în noaptea de 23 spre 24, adică în noaptea sânzienelor. Al doilea este reprezentat de florile gălbui, ce înfloresc și se culeg în preajma zilei de 24 iunie, flori importante având atribute magice. Ultimul element chiar vizează sărbătoarea de 24 iunie. Sărbătoarea sânzienelor aduce cu ea farmec, mister și credință că orice este posibil și pentru cei care cred în miracole și le așteaptă. Această sărbătoare aduce rodnicie pământului, ține grindina la distanță, învestesc plantele cu puteri de leac și grâul cu bob. Sânzienele sunt considerate zâne ale câmpului, dând puteri deosebite florilor și buruienelor, care devin tămăduitoare. În prezent, oamenii obișnuiau că după această sărbătoare să folosească diferite plante pentru a scăpa de dureri. Sânzienele sunt reprezentarea unor creaturi magice care impresionează prin frumusețe și bunătate. Sărbătoarea sânzienelor își are originea dintr-un străvechi cult solar și se mai numește în unele locuri și cap de vară sau amuțitul cucului. Această pasăre cântă doar 3 luni pe an, de la echinocțiul de primăvară până la solstițiul de vară sau la sânziene pe 24 iunie. În ajunul sânzienelor, fetele și băieții care urmează a se căsători se adună spre seară în sat. E veselie, voie bună și toată lumea e cu sufletul deschis. Fetele fug și culeg flori de sânziene, din care împletesc cununi. Cu aceste cununi se întorc în sat și le aruncă peste casă. Dacă se agață cununile de hornuri, fetele se vor mărita chiar în acel an. Dacă se lovesc sau se agață de horn, vestesc o cununie apropiată. În ziua de sânziene se joacă și se alege drăgaica. Aceasta este aleasă dintr-un grup de fete. Ea trebuie să fie cea mai frumoasă, cea mai cu minte și cea mai bună dintre toate fetele satului. Este împodobită cu o coroniță din spice de grâu. Celelalte tinere sunt îmbrăcate în alb. Astfel format, alaiul drăgaicei pornește prin sat și pe ogoare. Cine nu respectă drăgaica poate avea parte de multe nenorociri. Oamenii care primesc drăgaica se consideră că vor atrage norocul și vor arunca ghinionul, vor avea recolte bogate și spor la muncile câmpului. Hai, drăgaică, să sărim, să sărim, să răsărim, că știi iarna ce pățim, cu mălai din râșnicioară, cu pește din undicioară, mi-au venit drăgaicele să reteze spicele. Drăgaicele mititele au plecat la floricele, îmbrăcate în boscele, mor băieții după ele. Mi-a venit vara bogată cu tichii de la copii, cu mărgele de la fete, cu brățări de la neveste. În zorii zilei flăcăii se adună încete și străbat satul.
cu flori de sânzâiene la pălării, în semn că au căzut cununile de flori pe hornuri la casele fetelor ce îi interesează. Ei chiuie și strigă: Du-te, luno, vino, soare, că tragem la însurătoare cununele neursite, zac sub hornurile zvârlite. Până-n miez cu stea în frunte trec feciorii după slute, calde ele nedrese nu vor să fie mirese. Moment important al sărbătorii de sânzâiene este umblatul cu făclia, ceremonial nocturn la care participa ca spectator întreaga suflare a așezărilor. Făclia este lucrată dintr-un lemn demolit uscat și crăpat la un capăt, unde se fixează rășina de brad cu surcele uscate de molit și fire de cânepă. Odată cu lansarea serii, tinerii se strâng în cerc pentru a-și aprinde făcliile. Este interesant că făcliile se rotesc numai într-un singur sens, în direcția mersului aparent al soarelui pe bolta cerească. Focul și mirosul de rășină purifica nu numai spațiul înconjurător. Mirosul de rășină, mișcarea făcliilor aprinse, purtatul lor în jurul țăranilor și livezilor, aducerea în curți și plantarea în final a acestora în mijlocul grădinilor sunt secvențe purificatoare și probabil fertilizatoare ale obiceiului. Pentru alungarea spiritilor malefice se aprindeau focuri în care se aruncau substanțe puternic mirositoare, se buciuma și se striga în jurul focurilor: Mândre soare călător, apleacă-te pe ogor, să încălzești pământurile, să rădească holdele. Fulgi soare după soare, că ne ajunge altul soare. Du-te soare, vino soare, fulgi soare după soare.